Salut! Prima idee pe care vreau să vă transmit este una simplă. Vă mai amintiți filmele de groază de pe vremuri, când ieșeau zombie din orașe și veneau să muște din oameni vii? Țineți un pic imaginea asta în minte, pentru că o să revin la ea imediat. Vreau să vă vorbesc nu neapărat despre situația politică, despre votul politic pe care trebuie să-l dați astăzi. Ok, conducerea țării va merge într-o direcție sau într-alta în urma votului dumneavoastră. Dar să nu credeți că nu vă impactează pe voi, pentru că vă impactează teribil, teribil. Și una din marile mele temeri pe care vreau să vă transmit acum este cea legată de unul din avantajele majore pe care încă le are România față de alte zone din lume. Și credeți-mă, am călătorit peste tot în lumea asta. Ei bine, România este încă o țară foarte sigură. În aproape toată România te poți plimba fără probleme pe străzi. Te poți plimba la orice oră pe străzi. Cu mici excepții. Nu-l întâlnești. Este un lucru pe care nu-l întâlnești în foarte multe alte locuri din lume. Și în cazul în care votul de duminică o ia spre varianta cealaltă, varianta Simion, a fost definită varianta asta, nu mai revin cu detalii, partea cea mai urâtă care se va întâmpla este că acest vot va valida bombardierii și combinatorii. Va valida oamenii care se vor simți îndreptățiți de luni să-și ia țara pe persoană fizică în modul violent și în modul total lipsit de democrație și de fair play cu care ei au fost obișnuiți să lucreze. Eu știu că sunt oameni extraordinari și în tabăra lui Simion. Știu că sunt. Știu că nu spun că toți oamenii care îl votează pe Simion sunt combinatori și bombardieri. Dar cred că 90% dintre bombardierii și combinatorii din această țară sunt în tabăra lui Simion. Și de luni, ei, dacă primesc girul dumneavoastră că ei pot să facă orice în țara asta și că s-au întors și că și-au luat înapoi totul, o vor face în stilul lor, lipsit de scrupuri. Eu am crescut în cartier, știu ce înseamnă lucrul ăsta. Știu ce înseamnă legea butei. Știu ce înseamnă să nu te mai simți în siguranță pe străzi. Am văzut în lume astfel de lucruri deja puse în practică. A să da puterea unor oameni care nu știu cum să o gestioneze în mod onest. Și deja cred că ați citit o grămadă de povești, oameni care deja se văd câștigători și care deja spun de luni venim noi și o să vedeți, voi mâncați, faceți ce vă faceți, voi vă facem noi vouă. De asta ne teamă în primul rând. Vreți să mai ieșiți pe străzi în liniște, așa cum România are încă acest statut de țară foarte sigură. V-aș da cifre de pe Rumbeu, o să vedeți care este rata de infracționalitate. România încă stă senzațional, senzațional la nivel global și putem să ne apărăm chestia asta. Al doilea avantaj pe care îl are România față de alte țări din lume, o să ziceți acum că e vorba de mâncare sau mâncare foarte bună, fete foarte frumoase, ce-am mai auzit, grădina Maicii Domnului cu peisajele senzaționale. De-astea se găsesc și în alte părți. Dar România mai are un lucru extraordinar. Are umor. Are umor cum nu am găsit nicăieri în lume. Consider clar de tot că România este pe locul 1 la umor între țările pe care eu le-am vizitat. Și aș vrea să ne păstrăm umorul ăsta. Umorul ăsta vine și dintr-o bunăstare. Pentru că în momentul în care ai pe stradă infractori ieșiți deja eliberați din pușcărie, așa cum a spus Simion, pot să facă, și mai ales toți cei care sunt în libertate, că sunt câteva sute de mii, probabil milioni, 2 milioane de oameni care se ocupă cu un vârtel și sunt la limita legii și la limita violenței, pentru că nu li s-a dat acest cadru. În momentul în care toți ăștia vor fi validați de un vot pro-Simion, vor considera că au toate drepturile să se îndrepte împotriva voastră, împotriva noastră. Și ei vor face legea cu răgnete, țipete, cu înjurături, cu mesaje grobiene, cu luat după șapă bă mâncați-aș. Vor ieși din cartiere exact ca zombii pe care vă vorbesc. Eu personal nu cunosc în tabăra lui Simion niciun om din categoria asta de bombardier sau combinator. Personal, nu cunosc personal, pentru că din fericire am stat într-un cerc în care oamenii sunt decenți. Chiar și oamenii din anturajul meu care știu că votează cu Simion sunt oameni decenți. Problema este însă la acel 1,5 milion, 2 milioane poate, de oameni care sunt infractori, în libertate sau în pușcării și care, repet, a treia oară vor fi validați de un vot pro-Simion. Ieșiți la vot.